peisaj care l-am vrea cu toți pentru că este o grădină liniștită unde îți găsești liniștea și unde te refugiești. Și care, din punctul meu de vedere, redă foarte bine atmosfera Balcii. Da, adică puțină nostalgie pe care o avem toți pentru ceea ce înseamnă Balcicul simbolic. Da, pentru liniștea pe care omul... Pentru lumina de acolo. Pe da, care, lumina de acolo cu vara, cu flori. Domnul Zană? Vă mulțumesc. Nu sunt multe cuvinte de spus, cel mai bine este să ne bucurăm împreună de lucrurile care sunt expuse și de să se bucurăm un pahar de vin pentru o locuitoare. Lucrurile pe care le-am adus fac parte dintr-un episod aprobat în cadrul Universității Unarte. Sunt practic niște intersecții de spații, timp, muzică, în felul acesta pot fi interpretate. Și, tema de master a domnului Zană este legătura dintre muzică și cultură. Și vă invit să admirați întreaga expoziție. Înainte de a mâna diplomele, după aceea, așa cum știți, vom sta toți de vorbă la un par de vin sau de ce dorește fiecare. Domnul Brana n-a venit. Domnul Brana, așa. Ioana Badea. Angela era cafea. Da. Așa. Elenia. Corina. Da, am intrat pe Elenia Margot. Este elevă a liceului Nicolae Tonița. Atena Corlăceanu. Două. Domnul Adrian Zăroiu, merită o mențiune aparte, sunt cele două tablouri foarte frumoase pe care le vedeți în partea aceea. Este un personaj misterios. Noi nu l-am văzut. Altcineva a adus lucrările. Nu avem nicio poză. Nu știm cine este, dar tablourile sunt minunate. Constantin Popa. Puțin mister. Poate chiar este unul dintre cei care sunt acum în public. Domnul Cătălin Ionuț Popa, cel cu portretul de alături. Doamna Mariana Platon. Doamna Mariana Platon este doctoriță și este autoarea celor două tablouri realizate în manieră chinezească. Ana Rusandra Pascu este la Turcia și nu a venit. Ea o să vină săptămâna viitoare pentru pregătirea de la facultate. Nu știu, Ana Ravariu, de ce nu fi susit. Și domnul Zană. Și acum, așa cum v-am spus, vă rog să... De chiar,